Da. Bine ați venit la partea a doua din Minecraft în LAN, server în LAN. Așa, se întunecă. În episodul acesta o să facem ceva animale. O să căutăm și o să facem și mâncare. Iar Ropan zice că nu mai zice nimic. Se întunecă, să sperăm că o să rămână noapte mai mult timp decât în episodul cu numărul 1. Și cum am spus, așa. Dar ce seed, de unde ai găsit seed-ul? Și cum e? Ce e în el? Aia e singurul. Poate găsim casă cu chesturi și diamond și... Cine știe? Poate o da noci. Pe unde mai ești? Unde? Bine, bă! Dar chestia că n-avem masă. Dar nu deocamdată. Ok, și cam atât a fost pentru episodul numărul 2. Și ne scuzați că acest episod este foarte scurt, de aproximativ 4 minute. Dar o să facem și altfel de episoade de multiplayer. La revedere!